Acest material explorează conexiunile dintre mențiunile biblice despre hitiți și descoperirile arheologice moderne. Analiza comparativă a izvoarelor biblice și a datelor istorice confirmă existența hitiților ca un popor influent din epoca bronzului. Studiul subliniază modul în care arheologia susține parțial veridicitatea textelor sacre și oferă o nouă perspectivă asupra lumii vechi. Abordarea subiectului hitiții și Biblia este o abordare corectă, valoroasă și interdisciplinară, care poate clarifica atât aspecte istorice cât și teologice, cu atât mai mult cu cât hitiții sunt menționați în mai multe pasaje biblice, iar studiul lor poate oferi o perspectivă istorică și culturală asupra contextului Vechiului Testament. Din punct de vedere al istoriei biblice, subiectul abordat ajută la demitizarea unor texte prin înțelegerea realităților geopolitice ale epocii. Un alt motiv care justifică o astfel de abordare îl reprezintă corelația dintre hitiți și descoperirile arheologice. Civilizația hitită a fost puternică în Anatolia, Turcia de astăzi, și Siria, secolul 18-12 înainte de Hristos, cu capitala la Hattusa. Descoperirile arheologice, tăblițe de lut, tratate, legi, au confirmat existența unui imperiu puternic, ceea ce a dus la reevaluarea referințelor biblice. În Biblie, termenul hitiți poate să se refere atât la descendenții Imperiului Hitit, cât și grupurile mai mici care au rămas în Canaan. O astfel de abordare este utilă prin faptul că ajută la confirmarea istorică a Bibliei, iar descoperirile arheologice ale orașelor și culturii hitite susțin existența acestora așa cum sunt menționate în Biblie. În context cultural, o astfel de analiză permite înțelegerea relațiilor dintre israeliți și hitiți, ajută la interpretarea unor pasaje, de exemplu de ce Efron era stăpân pe pământ în Hebron. Corectează prejudecăți mai vechi conform cărora Biblia nu are valoare istorică. O astfel de analiză arată interacțiunile poporului evreu cu alte mari culturi ale epocii bronzului. Poate duce la comparații între religia hitiților, politeistă indo-europeană, și credințele biblice. Stimulează interesul pentru critica biblică informată arheologic. Despre hitiții din Biblie. Hitiții au ieșit din linia genealogică a lui Het, care a fost al doilea fiu al lui Canaan, așa cum este detaliat în Geneza 10:15, strămoșii lor sunt hamitici, așa cum se sugerează în Geneza 10:6. Pe vremea lui Avraam, hitiții erau stabiliți în Canaan, chiar regiunea în care Avraam a fost îndrumat de Dumnezeu, după cum este consemnat în Geneza 15:18-21, Dumnezeu i-a promis lui Avraam că urmașii săi vor moșteni Canaanul, un ținut populat de mai multe națiuni, hitiții fiind una dintre ele. Eticheta etnică canaanit apare pentru prima dată într-un text din Ebla, din mileniul al III-lea înainte de Hristos, iar diverse referințe timpurii echivalează Canaanul cu coasta feniciană și zonele sale interioare. La sfârșitul epocii bronzului, în jurul anului 1552 înainte de Hristos, Egiptul a stabilit controlul militar și politic asupra Levantului, o situație care avea să dureze aproximativ 5 secole. Sub administrație egipteană, regiunea a fost împărțită în 3 provincii: Amuru, extremul nord, Upi, regiunea din jurul Damascului, și Canaan, Fenicia și sudul Palestinei. Mai târziu, în primul mileniu, sursele egiptene tind să se refere la sudul Palestinei și Filistiei, drept Canaan. Deoarece Canaanul conținea rutele comerciale dintre Egipt și Mesopotamia, egiptenii și hitiții doreau să-l controleze.
deoarece exista atât de mult conflict în această regiune, locuitorii Canaanului și-au construit orașele pe dealuri pentru a scăpa de toate luptele. Unele dintre orașele lor importante se numeau Damasc, Ierihon și Ierusalim. La un moment dat, hitiții au fost una dintre cele 3 superputeri din lumea antică. Tudalia al IV-lea, 1237-1209 înainte de Hristos, a domnit asupra regatului hitit în perioada sa de glorie și este înfățișat pe o sculptură în piatră din altarul sacru, în aer liber al hitiților de la Yazilicaia, amplasată la mai puțin de 1 milă de capitala hitită Hattusa din Turcia de astăzi. Timp de secole, hitiții menționați în Vechiul Testament au fost considerați de unii cercetători drept o entitate legendară, până când arheologia secolului 20 a scos la lumină dovezi concrete ale existenței unui vast imperiu hitit. Tema este relevantă pentru că permite o abordare interdisciplinară, la granița dintre istorie, teologie și arheologie, și oferă un exemplu grăitor despre cum textele sacre pot fi contextualizate în lumina descoperirilor moderne. Hitiții apar în mai multe locuri în Biblie, atât ca popor cât și ca indivizi. Ca popor, ei sunt enumerați printre popoarele din Canaan pe care izraeliții trebuiau să le alunge, vezi Exodul 23, Deuteronomul 7. Ca indivizi, hitiții apar des în Biblie. Prezentăm una dintre cele mai cunoscute referințe din Biblie la un hitit ce apare în Geneza 23. În acel capitol, Efron hititul îi vinde lui Avraam cimitirul patriarhal Macpela din Hebron. Efron locuia cu rudele sale, copiii lui Het. Biblia se referă frecvent la hitiți prin această denumire, o referire la strămoșul lor eponim, al doilea fiu al lui Canaan, Geneza 10:15. Efron s-a oferit să-i dea lui Avram peștera și câmpul Macpela, dar Avram a vrut să se asigure că deține un titlu bun, așa că a insistat să plătească pentru el. Efron hititul i-a cerut apoi prețul întreg și chiar mai mult, 400 de șecheli de argint. Avram a plătit prețul cerut și a îngropat-o pe soția sa, Sara, în peștera câmpului. Mai târziu el însuși a fost îngropat acolo. Și mai târziu, Isaac și Rebecca, Iacov și Lea au fost îngropați la Macpela. Un alt exemplu este Uria hititul în Samuel 11, unul din oștenii lui David, soțul Betsabei, pe care David l-a trimis la moarte. Femei hitite care au intrat în neamul israelit, Esau și-a luat neveste hitite în Geneza 26. În Iosua 1:4 se vorbește de teritoriul promis poporului evreu care se întinde până la țara hitiților. Sub aspect lingvistic, textele hitiților în cuneiforme și hurită ne permit comparații culturale și religioase. Sub aspect teologic, prezența hitiților în Biblie deschide discuții despre relația poporului ales cu alte civilizații. Mult timp, unii cercetători moderni considerau aceste mențiuni mitice sau simbolice, deoarece nu exista confirmare arheologică, însă în secolul 20, descoperirile din Hattusa, Turcia modernă, au confirmat existența unui mare imperiu hitit, ceea ce a validat parțial textele biblice. În 1954, biblistul George Mendenhall a remarcat că legământul biblic dintre Iahve și Israel a urmat modelul tratatelor de vasalitate hitite, incluzând în ordine un prolog istoric care trece în revistă relațiile anterioare dintre părțile la acord, stipulări ale obligațiilor ambelor părți, instrucțiuni pentru depunerea acordului, o listă de martori și emiterea de binecuvântări și blesteme. În plus, atât legământul biblic cât și tratatele hitite presupun participarea voluntară a partenerului subordonat.
Într-un alt pasaj sunt prezentate descrierile detaliate ale granițelor alocate părții subordonate, care erau folosite ca mijloc de recompensă și pedeapsă și pe care numai suzeranul avea dreptul să le modifice. Deși cercetătorii nu ezită să vadă împrumuturi directe din tratatele neo-asiriene din Deuteronom, majoritatea au ezitat să stabilească astfel de conexiuni cu tratatele hitite. Până când nu se realizează un consens științific în domeniul hititologiei, disciplina care studiază hitiții, nu vor fi eliminate o serie de obstacole care împiedică interpretarea biblică corectă a unor aspecte insuficient clarificate.